Hai că ne-am mișcat bine. Ora 11 și am terminat cu tot ce a fost de făcut. S-au scos cei doi rulmenți, unul pe o parte, unul pe alta. V-am arătat codurile. Rulmentul mic e 6203, cel mijlociu e 6303 și am decis ca rulmentul ăla mare de pe pinionul din spate să nu-l mai înlocuim, rulmentul 6304, pentru că are chiar puțin kilometri și cel mai solid, cel mai țapă, nu are niciun sens să îl schimb. Rulmenții inițial pe care eu aveam de vreo 20.000 nu trebuiau schimbați pentru că nu rulmentul a fost problema. Luați exemplu și dacă mergeți cu motocicleta la service sau chiar și cu mașina, nu uitați să opriți 2 minute și să dați un jet, uite, doar așa pe sub, ca să fie cât de cât curată. Se pare că am ajuns. Ucubau Service Moto, uite, specialist BMW. Noi mai ne venim cu Transalpul. Hai, bună dimineața la toată lumea! Aici Robert, de la Dubițarii Motocicliști, cum s-ar spune foștii Lucifer Videographer, și avem o superbă, chiar superbă aș putea spune, după cum se vede, dimineață de 24 februarie. Este aproape ora 8 dimineața. Toată noaptea a plouat, dar nimic nu ne poate opri din a merge cu Transalpul la o mică revizie. Mergem la service, mai exact aici la noi în Arad, în zona UTA. Mergem la Ucubau Moto Service să schimbăm rulmenții la Transalp, rulmenții de la roata spate, pentru că încă din tura de Norvegia îmi scârție ceva acolo. Am tot desfăcut eu și cu fratele meu între timp. Am încercat să găsim baiurile, am schimbat și kitul de lanț, am verificat rulmenții se învârt, nu sunt țepeniți, dar totuși tind să cred ceva, că în momentul în care e strâns tot acolo cu axul și așa mai departe, ceva nu-i place, poate, nu știu, cum am fost forțat în tura de Norvegia cu greutate, cu ceva, chiar nu am idee. Dar ideea e că vreau să-i schimb. Motocicleta acum are aproape 107.000 pe bord, adică 207.000 de kilometri. Nu am foarte mulți kilometri cu setul ăsta de rulmenți, cred că în jur de vreo 20.000, ceea ce nu ar trebui să fie mult, ar trebui să meargă cel puțin 30-40.000 un set. Dar, repet, poate cu tura de Norvegia fiind foarte încărcați cu multe bagaje, 2 persoane, tură de aproape 13.000 de kilometri în 50 de zile, poate i-a afectat și treaba aia. Ideea e că nu are joc sau ceva, vă spuneam, dar are un scârțâit urât. Și mă aflu deja aici în zona UTA, lângă stadion, și va trebui să intru aici undeva în dreapta și să caut locația băieților, că nu știu exact unde se află, dar cu siguranță vom afla imediat. Nu am mai luat mănuși pentru că mi-am dat aproape maxim la mânere, am dat la 75% și dau la 50%, pentru că efectiv fără mănuși mă arde, abia pot să țin mâna pe manșoane. În rest, ce ați mai făcut? Că eu de toate, de fapt noi, că suntem implicați amândoi, și eu și Iasmina, ne pregătim de primăvară, de turele atât moto, cât și cu dubița, cât și combinate. Chiar dacă sunt programat la ora 8 fix, o să aleg totuși să mă duc mai în față, nu intru pe aici. Era o variantă să se intre și pe acolo. Este o spălătorie chiar aici la sensul giratoriu și sincer vreau să mă duc să îi dau repede un jet, să nu mă duc cu motocicleta murdară acolo, să o pună pe stand. Sperăm că mă iartă că întârzi vreo 5 minute.
dar m-am organizat mai greu acum dimineață. Cu vremea asta, cu ploaia, cu toate, n-am avut niciun chef să mă ridic din pat. M-am trezit la ora 7 și încă ploua. Și foarte aglomerat, pentru că e ora de vârf. De 2 zile a început școala iară și trebuie duși copiii la școală până în fața porții pe cât posibil. Bine, asta se înțelege că e vreme urâtă, hai să nu fim răi. Dar în general, din cauza școlilor, e foarte, foarte aglomerat tot orașul. Vorba aia, cineva mai trebuie să și învețe în țara asta. Măcar de-ar învăța ceva copiii din ziua de azi. Bun, n-am spălat niciodată aici, hai să vedem repede cum funcționează. Nu o să spăl toată motocicleta, o să dau doar un pic pe jos, pe la roată. Oare pot să iau de 5 lei? 5 lei un jeton. Perfect. Hai să vedem. Da, uite, variantă faină aici, merge și cu cardul. Prima oară când văd în Arad că avem și plata cu cardul. Hai să-i dăm repede o tură. Nici nu-i dau cu detergent. Cred că îi dau direct cu apă. Doar să plătesc tot ce înseamnă nisip și noroi. În principiu, insist mai mult aici în spate, unde se va lucra la roată, să nu fie nisipul ăsta. Luați exemplu și dacă mergeți cu motocicleta la service sau chiar și cu mașina, nu uitați să opriți 2 minute și să dați un jet, uite, doar așa pe sub, ca să fie cât de cât curată. Altă treabă imediat, altfel ne prezentăm. În regulă, nici nu insist mai mult. Avem stop, că nu are rost să dau mai mult. Acum o să mă duc foarte încet, că teoretic este chiar aici în zonă, doar trebuie să găsesc intrarea. O să ies aici în sens înapoi. Bun, deci aici este parcarea de la Penny și se pare că îi aici în dreapta undeva, a 3-a poartă. Doar că pe Google Maps așa este trecut aici, fix în spate la Penny. O luăm pe strada Câmpul Liniștii. Aici se intră, deja se vede bannerul. Și acolo în față undeva uite aici. Se pare că am ajuns. Bun. Hucubau, Service Moto, uite, specialist BMW. Noi mai ne venim cu Transalpul. Hai că ne-am mișcat bine. Ora 11 și am terminat cu tot ce a fost de făcut. Eu, din fericire, cam
tot ce e necesar la motor am. În toamnă am schimbat uleiul, am kitul de lanț nou, cauciucul pe spate încă e bun. O să urmeze să îl înlocuiesc și pe față, dar am zis în primă fază să fac lucrarea asta cu rulmenții, care mi-a stat efectiv deja pe creier, pentru că acel scârțit să-l ai de mii de kilometri nu a fost plăcut. S-au scos cei doi rulmenți, unul pe o parte, unul pe alta, v-am arătat codurile, rulmentul mic e 6203, cel mijlociu e 6303 și am decis ca rulmentul ăla mare de pe pinionul din spate să nu-l mai înlocuim, rulmentul 6304, pentru că are chiar puțin kilometri și cel mai solid, cel mai țapă, nu are niciun sens să îl schimb. Rulmenții inițial pe care eu îi aveam de vreo 20.000 nu trebuiau schimbați pentru că nu rulmentul a fost problema, ci faptul că ultima oară când am lucrat acolo, când am făcut toată lucrarea și cu bascula și cu tot, nu știu exact dacă atunci s-a pierdut o mică piesă, era un distanțier, sau l-am eu pierdut deja de mult timp, doar că acum, la ultima lucrare, s-a bătut un pic mai mult rulmentul în interior față de cât era acea buză și acel fapt a cauzat acel scârțit pentru că împresa tija aia din interior, care în mod normal trebuie să aibă acel mic joc. Și eu nu-l mai aveam, deci cumva tot axul și tot ce era acolo, cred că se învârtea împreună sau ceva s-a întâmplat. Dar acum aparent am rezolvat problema, ne-am uitat și pe schemă și la figura 29 arată a fi un O-ring. Noi acum am pus o bucată de metal, ca un fel de șaibă foarte, foarte subțire, care să permită cumva doar până într-un anumit punct să ne intre rulmentul. Am ales să schimb și plăcuțele pentru că le car deja după mine de ceva timp. Erau cam 70% uzate, mai mergeau, dar având în vedere că eu nu o să mai fac foarte, foarte mulți kilometri cu Transalpul, făcând mai mult turele cu dubița sau vedem varianta aia de trio, am ales acum să-i fac totul și știu o treabă, multe mii de kilometri de acum încolo nu o să mai am treabă cu absolut nimic. Și cam asta a fost. Eu vreau să le mulțumesc aici lui Alin și lui Ucu. Momentan doar Ucu e prezent cu noi. Pregătește următoarea motocicletă pentru a fi servisată. Și dacă vrea să ne spună 2-3 cuvinte, cam ce o să puteți găsi la ei aici, dacă vreți să vă duceți motocicleta. Salutare! Mulțumim de vizită. Am făcut o excepție între ghilimele. În mod normal, mai mult motociclete BMW servisăm, dar pentru chestiile mărunte, intervenții minore, uleiuri, plăcuțe, rulmenți, cum a fost în cazul tău, le putem face, adică unde nu e nevoie de documentație foarte multă, scule speciale și așa mai departe. Cam rezolvăm orice, adică am găsit situația cu acel distanțier lipsă, am făcut un pic de Rumänischen-Arbeit, ca să zic așa, și am rezolvat-o, ceea ce nu găsești oriunde. Mai trebuie și din ajutorul lui Alin, da, el e mini-tehnicul ăla cu detaliile. Ce să zic, ne vedem, vă așteptăm cu drag, avem voie bună, avem muzică, avem... ne mai și pricepem cât de cât. Momentan muzica e oprită tocmai pentru a putea filma, dar în principiu puteți veni cu tot ce înseamnă motociclete BMW, au stocuri disponibile, deci nu o să așteptați după piese și, cum spunea, voie bună, oameni faini, lucrare de calitate. Sunteți așteptați aici pe Câmpul Liniștii. O să vă și filmez acum la plecare, încă o dată să vedeți exact unde e locația, pentru că dacă căutați pe Google Maps, cum aveți exact, Ucu Bau Service Moto, o să vedeți că vă dă fix locația Penny. Penny se află aici în sensul giratoriu, dar voi trebuie să o luați pe Câmpul Liniștii, să faceți spre calea ferată, cum ar veni și a treia ușă pe dreapta, a treia poartă. Și atunci vedeți deja mare bannerul pe clădire. Hai să scoatem Transalpul de aici și să ne vedem de drum. Am venit pe ploaie și plec pe soare. Am vrut să ies până afară să vă arăt exact locația, că dimineața când am venit ați văzut că a fost mai greu până am găsit și eu. Încolo e calea ferată de pe Câmpul Liniștii, iar în partea asta avem zona UTA și Peniu chiar aici pe stânga. Deci veniți și a treia poartă care face la dreapta, poartă din aia metalică, o să vedeți chiar aici în stânga ușa lor de intrare. Uite ce bine arată. Și aici găsiți, bineînțeles, și sigla lor.
prima cheie. Îi dăm un pic de căldură. Și prima plecare. Și incredibil, nu mai scârție nimica. V-am zis, acolo a fost, teoretic în schemă apare un O-ring, dar ideea era să aibă acel distanțier. Noi chiar dacă i-am pus o mică șaibă e perfect, am spus că pe răspunderea mea, că am zis că nu o să mai aștept acum să comand piese originale sau ceva, ei m-au atenționat, au spus clar, vezi Robert că uite cum se treaba, noi în mod normal nu facem improvizații din astea, dar având în vedere că eu le-am dat undă verde și am spus că pe răspunderea mea e mult mai bine așa acum, mă duc să o iau pe Iasmina și cam asta a fost pentru astăzi. O să ne auzim cât de curând, într-o zi, 2, 3 aici pe YouTube, pentru că vom pleca într-o mică călătorie, nu foarte departe de Arad, la vreo 60 de kilometri, dar toate detaliile astea o să le vedeți în următorul episod, când mergem la o locație de cazare să facem material din asta de promovare, foto-video. Când noi în 2020 am început atunci să facem acel proiect de ajutor reciproc. Noi mergem, ne cazăm la diferite locații din astea de cazare și în schimb a niște materiale foto-video. Pe băieți, ați văzut, îi găsiți pe Câmpul Liniștii sau îi căutați pe net Ucu Bau Motoservice. Trebuie să am grijă acum cu frâna spate până mi se așează un pic plăcuțele, fiind noi. Vă salut și nu uitați să dați un like, să vă abonați și să lăsați un comentariu cu părerea voastră